Bună ziua, dragii mei! Astăzi vom găti salată orientală în stilul meu. Vă prezint ingredientele necesare. 6 cartofi mari pe care i-am fiert, i-am curățat și îi vom toca în bucăți potrivite. Nici prea mici, nici prea mari. 500 de grame de măsline. Jumătate le-am tocat rondele și jumătate le-am lăsat întregi. 10 castraveți murați, tăiați rondele subțiri. 3 cepe verzi, tocate fideluță. 4 ouă fierte, tăiați în bucăți mari sau cum doriți dumneavoastră. O linguriță de pătrunjel, o jumătate de linguriță de busuioc, un vârf de linguriță de piper măcinat, un vârf de linguriță de curcuma, 50 de ml de ulei și 30 de ml de oțet. După ce am tăiat cartofii, adăugăm ceapa, castraveții, măslinele, uleiul, oțetul, pătrunjelul, sarea, busuiocul, piperul și curcuma. Apoi amestecăm ușor. Dacă este nevoie, puteți să adăugați mai mult ulei sau oțet, după gustul dumneavoastră. După ce s-au amestecat bine, adăugăm și ouăle, apoi amestecăm ușor, este o rețetă ușor de făcut, foarte repede. Însă foarte, foarte gustoasă. După ce s-au amestecat bine toate ingredientele, o vom lăsa la rece în frigider, apoi o vom putea servi. Vă mulțumesc pentru vizionare și vă invit să încercați și voi această rețetă.